Salut! Astăzi învățăm La minor 6. Acordul de La minor 6 are pe lângă notele La, Do, Mi și treapta a șasea adăugată, adică nota Fa diez. O primă poziție prin care putem cânta acest acord este acordul de La minor pe care îl cunoaștem deja, degetul 2 și 3 pe coarda a patra și a treia în poziția a doua și degetul 1, coarda a doua, poziția a întâia. Și adăugăm degetul 4 pe coarda a întâia, poziția a doua, nota Fa diez. Tragem de la coarda a cincea în jos. O altă posibilitate este dacă punem bare în poziția a cincea, degetele 2 și 3, coarda a cincea și a patra în poziția a șaptea, iar degetul 4, tot în poziția a șaptea, pe coarda a doua. Ciupim de toate 6. O altă posibilitate ar fi să luăm notele Do, Mi și La, unul sub altul, degetul 2, 3 și 4, pe coarda a treia, a doua și coarda a întâi, în poziția a cincea, iar Fa diezul să-l punem cu degetul 1 în poziția a patra. Ciupim primele 5 corzi. Și în fine, am mai putea cânta o altă variantă a acestui acord cu degetul 4, acest Fa diez de pe coarda a patra, apoi degetul 2, nota La, poziția a doua, degetul 2, iar degetul 1 apasă pe nota Do, pe coarda a doua, poziția a întâi. Și ciupim la fel primele 5 corzi. Așadar, avem o posibilitate aici, o altă posibilitate aici, o altă variantă aici și în fine o variantă pe toate cele 6 corzi. La minor 6.